Vedeți, pas cu pas vă introducem în tainele chimiei fluidice. Voi, oamenii, realizați diferite combinații chimice. De pildă, atunci când combinați un acid cu un metal, obțineți o substanță nouă, numită sare chimică, sulfat, carbonat și altele. Voi percepeți doar ceea ce simțurile pot detecta, însă noi vedem că fiecare corp are un fluid propriu. Când combinați două substanțe, combinați de fapt și fluidele lor proprii, iar din această unire rezultă un nou produs fluidic, cu culori și proprietăți distincte. Este firesc să nu cunoașteți acest fenomen. Dacă însă ați putea extrage, de exemplu, fluidul propriu al unui acid, ați observa că el nu mai reacționează cu niciun metal sau oxid metalic cu care intră în contact. Așadar, indiferent de starea în care se află un corp din lumea voastră, el este întotdeauna însoțit de fluidul său propriu, specific.